Domnul, iar la grajd se rapne mai departe. În lume ca străinul avea pe pietre somnul, voi oameni cum puteți așa să vă purtați cu Domnul? Voi oameni cum puteți așa să vă purtați cu Domnul? Din ceruri mile ne-a dus iubire fere toate, iar voi ce faceți ca răspuns la jertfa lui curată? Iar voi ce faceți ca răspuns la jertfa lui curată? Iisuse,